today? Dar v-a bat pe sota mai scurt, suntem la mare, la Costinești, la Mamaia, ui. în Mamaia. Am venit la Beach Please, pe sota, cred că ați văzut în intro că precis am făcut un intro de s-a turbat. Că asta e prima zi și așa și 3 zile turbate de tot. Și că rogi ați vedeți ce ați facem acolo. Suntem cu Davide și ăsta e un fel de daily vlog. Ceva încearcă să intre la noi în cameră. Stai așa. Tot am. Băi, v-ați episodul mai scurt aici, eu mai fiut. Ce mai? Băi, salut! Da, am început vlogul mai scurt, el e Vale. Așa. Și el e operatorul lui Alex. Dar pe Alex stai că nu l-am arătat încă. Hai la noi în cameră. Hai, ia, hai, chiar. Bună ziua! Spune? Translate in Moldoven. Mai scurt pe episodul, el e Alex, el e bossul. Acolo la dânsul niște tranzacții pe business-ul se întâmplă, nu știu dacă ne dă voie să arătăm. Trebuie blurat tot. Ce că așa ne confirmă. Uite, dă să le facem room tour la camera noastră. Să vă arătăm și cadă frumoasă avem. Dă să facem iar pricolul ăla că școala se începe la 8:15 dar eu la 8:20 ca și eu aghem mă spăl, stau în cadă și mă sună, vii la școală și o spun că da, oia că am și mă prochii. Aici ai un pat, o pictură de asta mai interesantă și o carte. Voi, ce puteți să vedeți că e așa destul de serios. David, așa de bogat, nici nu ne-a spus cât costă chirie aici. Voi, vedeți? Scrieți în comentarii și este pe episodul. E căroce, nu mai intrăm. În scurt, cred că să ne vedem la Beach Please, rebeata. Deja cred că în 20 de minute plecăm spre Beach Please, fiindcă trebuie să filmăm primele campanii. Cred că o să mai stăm puțin pe acolo și venim la cazare să ne odihnim. Și după aia începem din nou ziua mâine. Mâine trebuie să alergăm, trebuie să mergem și la sală și după aia din nou la Beach Please. O să ne distrăm. Căroce, Patpisota. Eu am spune ceva la Patpisota noastră, iubima. Mergem acum spre festival. Ce festival? La Beach Please, rebeatușche. Dar vezi că nu se vede nimic, mă, că e totul alb. Trebuia să facem kilometraj până la festivalul și ala. Sperăm să nu ne luăm amendă, că am parcat așa mai pe bordură lângă casa unui om. Mai scurt prieteni că ne-am luat brățara. Suntem așa cu Alex. Hai să vă iau un interviu cu domnul Mbappé. Astăzi nu vă mai iau interviu, că bate vântul. Dar pe eu azi am meci cu Maroc. Azi bate vântul, bă. Da. Din Franța? Da. Sunt francez. Știți în franceză ceva? Yes. Wesh lega. Ce mai scurt, rebeata, aici sunt așa de mulți oameni. Am ușa să vedeți și de turbată și în festivalul și ala. Vă spun, pregătiți-vă, că e jos ca tare. Pat pe soda, mai scurt, am intrat în festivalul ăsta. Bă, și așa de jos ca ea în arată la pat. Da, nu se vede nimic. Mai scurt, da, să vedeți, da, din tâi trebuie să filmăm niște campanii. Cu asta o să vă arăt de turbate aici. Mai scurt, pat pe soda, suntem aici cu French Polerii mei, ui. Say something. Who's gonna win today? Fuck Franța! Vezi pe neamț. Mai scurt, va trebui să pui voice-over pe partea asta. Puțin ce s-a întâmplat. E francez, oi, ca tine. Bine știi. Se uită la meci. La poate microfoane. Date Mbappé golei. Bă, Mbappé. Ia, Adrian, zi. Încă un gol pentru Franța. A dat gol incredibil. 2-0 pentru Franța. Da, bă, Hai, explic aici. După Beach Please, am alergat corect, băgăm 6 km de recovery și după mergem să mâncăm și după ce mâncăm mergem la sală și după aia înapoi la Beach Please. Haideți să vedeți cum ne apucăm noi de la ora 18:34 să dăm șar. Deci acum facem niște interviuri ca să promovăm noua piesa Adei. Avem un microfon foarte mișto. Se înseamnă că piesa e foarte bună, dacă dansează. Patpisota aici așa de jos ca... Trebuie să alte brățări aici. Asta e tare.
Galbenă sau verde? Treci în zona aia. E ceva pentru vlog. Așteptam de el. Da, moș, plecăm la un Pokémon. Ce să-i spune? Sau? Hai, du-te repede la el. Hai. Hai. Dă-i una. A? Dă-i una. Dă-i high five, high five. Fă-i salutul tău. Lasă, lasă. Vlog. Caroași, faci episodul, leacă, mâncăm aici. Da? Dăm shawarma. Acolo e main stage-ul. Băi, acolo e main stage-ul, ribята. Mai spune ceva. Shawarma asta e foarte bună, e doar 35 de lei. E un size foarte mare. Risha Miri. Yeah, bro. Risha Miri, bro. If you scared, you should stay the fuck home. Romania! How are you, bro? Yeah, Ali. Yeah, Kanye? Nah, You are Kanye, yes, bro. Nah, bro, it's him. Ah, okay. Shout out to my vlog. Cine cântă? Cine? My voice is really gone, but I'm trying my best. Doar apă plată, dacă ar fi bine îți da cu gura așa. Chiar dacă plouă, am evident headline. Bă, da, bă, dar nu-ți pare că te-ai furat vlogul? Tocmai suntem la Lidl, jucăm padel acum. Короче, пацаны, я сейчас хочу жестко комментарий от Golden Circle. А может, vine it. Te-a pus pe tu. Vlogging? Yeah. Oh my gosh. Yo, wait. Yo, my hair. My friends. Yo! Don't focus, I want. Yo, only Bulgarians, man. Mosh pit warriors. Yeah. Bulgaria. I'm doing vlog too. Say something to my vlog. Say something to my vlog. It is the fucking best. Let's motherfucking go. Open it up! Hey! Ne așteptăm. Ne așteptăm pe Ian și pe Azteca, frate. Hai. Lângă-i mei, umblul lângă-i mei, și vreau mult de
carte în 5 minute, ui. Și de-am am 40 de minute de când stau și dorm aici pe jos. Tare când e somn, dar de-am trebuie să stăm până la urmă, ui. Am și așteptăm pe Playboy cartea așa, la Iana. Roba подписота, mai scurt, e ora 2, ui, că eu gheamă i-am asculat. Ieri au fost așa de turbat подписота. Și nu știu cum să vă zic, că m-am întâlnit cu Albert Nebână. Bună dimineața, vlog! M-am întâlnit cu Albert Nebână, și ați văzut acolo și turbat și moși Petru turbate erau și au venit cartea așa la și striga acolo ca turbatul. Și rebeata măia e prânzul și am venit să mâncăm caroce. Deci un basen. Am mâncat, are un design foarte mâncat. Și aici o să facă cei de la Axis un complex. Măi, spune dacă am mâncat. Am mâncat, da. Ce am mâncat? Am mâncat o quesadilla și mi-am luat un desert pe care nu cred că trebuia să mi-l iau. Și acum mergem să ne dăm cu jet ski-uri, da? Ia zi, Adrian, deci am ajuns la jet ski-uri și imediat o să luăm 3 jet ski-uri și o să ne ducem în larg. E patriota, mă și de cu jet ski-ul și așa jos ca tare. Mă tem David să nu mă piardă. Tu, Ada, ce zici? Sper să nu ne dăm tare, ca să nu pic. Că mie să-mi fac părul și machiajul meu vreo 2 ore jumate. Like și coment. Deci mergem să ne dăm cu jet ski-ul și vin valuri pe aici, așa că trebuie să stăm cu telefoanele sus. Mergem în larg și după aia continuăm de acolo. Acum trebuie să-i dăm tare. Fraților, am ajuns în Golden Circle. N-am fost în viața mea. Este de genul la 2 mai low-key, așa. Îmi place să stau la VIP. Mă duc cu Adrian. Adrian, zice ceva la cameră. Luați ca patriota. M-am băgat în ultra și am făcut poză cu nemți și cu Albert. Aici, căruși, ne-am întâlnit cu niște pațani din Moldova. De cât timp sunteți la festival? În ziua 0. A, ziua 0. Cum vă cheamă? David. David? Da. Mihai, Misha, Alexa, Alexa, Micaela, domnul Constantin și avem grupa Davidan. 4 elefanți se legănau. Ce uite? Pluto, it's beach please, and you are in Romania. Make some noise right now. Let's go. Super. Let's go. Mask on. Fuck it. Mask up. Mask up. Fucking mask up. Mask up. Da, povestește-mi, cum a fost la Golden Circle? M-am dus Ai acolo. răgușit puțin, nu? Nu, n-am cântat deloc. M-am dus la Golden Circle, nu știam absolut nicio piesă. Și după aia Adrian s-a dus mai în față și am spus hai să mă duc cu Adrian mai în față. Și acolo cumva mai în față era un gol. Ce era gol acolo? Vă prins moșpitul? Au un început de moșpit și după aia la un moment dat că e unul care organizează moșpitul. Și a făcut așa, au uitat mai cercul și am zis holy shit, am reușit să ies. Cum ți s-a părut la Beach Please? E fain. Îți place? Da. Ai venit cu prietenii? Da. Doar voi două? De mai multe. Și v-ați pierdut? Cum pot să te găsească oamenii pe Instagram? Nu știu Instagram-ul oameni cu ăsta, scuze. Nu știu, așa pare. Nu știu. Da, unde apare? Băi, nu trebuie să-mi dai Instagram-ul pe blog, poți să mi-l dai direct. Îl mai vrei? Da, care e problema? Ok. Cum s-a părut la Beach Please? S-a părut într-un vlog? Ia spuneți-ne. Foarte, foarte fain.
fain, mi-a plăcut foarte mult la Future. Sta la Future? Da, în Golden Circle? Nu, Golden Circle, din păcate, dar... Cum de ce nu? Păi- N-ați avut. Cum vă cheamă? Carina. Carina? Și Ami. David, încântat. Cum vă găsesc oamenii pe Instagram? Karin cu KQXQ. Și A.ami cu 3 de Y și 4 de bară jos. O să vă dau și eu follow după. Seara frumoasă, pa, pa. Scoda ziua 3. Dăm un punct la Insta. Bă, Moldova trebuie să lovească peste 700. Hai! Oho! Ia uite, și Andrei și-a cumpărat. Ia uite că începe bătaia. Dați deodată, bă, dați deodată. Cred că avem un winner. Подписота. Короче, trebuie să plecăm la alergat, așa că gata vlogul.